Salut și bine v-am găsit, dragi prieteni! Este primul vlog pe care îl fac de pe camion. Da, ați auzit bine, de pe camion. Am o lună deja de când lucrez pe camion și e ok, bine. Multe de învățat la început, până te obișnuiești cu drum, cu tot și faptul că trăiești într-o cabină, dar e ok, deci merge treaba. Astăzi e sâmbătă, iar eu sunt la fabrica de bere Heineken, pentru că trebuia să încarc aseară și astăzi trebuia să fiu în altă parte, în Firenze, să descarc, la un Eselunga, așa se numește. Dar pentru că eu am ajuns târziu aseară, deja închisese la depozit, nu mai încărca nimeni și am weekend, cum să zic, weekend de stat aici la fabrica de bere Heineken și timp de, nu știu, de făcut altceva. Astăzi plec în descoperirea unui mic sătuc / orășel. Este ora, nu știu cât este, să vedem, ora 12 și 11 minute, dacă focalizez sau nu telefonul. Asta e telefonul de servici. Și hai să vă prezint cabina. E un pic dezordine, să spunem așa, pentru că am făcut un duș. Acolo am prosopul să se usuce, că n-am unde să-l pun. Și vă arăt așa în mare mașina, pentru că mașina asta nu e o mașină prea bună, vă spun sincer. De la cine am primit eu mașina, persoana respectivă nu a avut grijă de ea, adică o murdărit în ultimul hal. Eu am curățat-o cât am putut când am venit, în așa fel încât să stau în ea pentru o săptămână. Ci că după aia m-a tumițit patronul că îmi schimbă mașina, că aduce mașini noi, nu a adus nimic. Și acum o să vedem dacă schimbă sau nu. Dar, vorbă multă, sărăcia omului. Hai cu prezentarea și pe aia să plecăm în oraș. Perdeluțele le-am tras ca să nu mă vadă și ceilalți din parcare ce fac eu. Aici avem un bord Iveco. Ce facem? Mașină bunicică, să zicem. Nu e că e prea wow. Da. Azi câte erori mi-arată dacă rămâne. Am 60% baterie. Îl pornim. Și nicio eroare. V-ați așteptat? Nu v-ați așteptat. Este automată, dar avem aici drive neutru marșalier. Comenzi pe volan care nu funcționează pentru că, ce să vezi, o să apară erorile și o să apară erorile aici. Avem axa ultima ridicată. De fapt e prima ridicată, nu ultima, dacă cum arată aici, e ultima, dar de fapt e prima. Avem BCM-ul. BCM-ul, săracul, i-a prins de mult. Care acest BCM nu ne lasă să folosim comenzile de pe volan și nu știu ce alte comenzi nu mai permite să fie folosite pentru că doar atât. După aproape o lună și ceva de muncă, un coleg și-a făcut milă de mine și mi-a dat o navigație. Bine, nu știu cât costă încă pentru că nu i-am plătit-o, pentru că nu o vrut să plătesc, că au zis că eu încă n-am luat salariul și când o să iau salariul să vedem. Tahograful, dacă se și focalizează. Tahograf care suntem pe pauză. 1, 2, 3 compartimente de... ne pune ce vrem noi în ele, dar nu le folosesc. Pentru că mașina asta, fiind jegoasă, așa am luat-o, am curățat-o cât am putut de mult, dar tot miroase. Adică nu pot să țin nimic în ele pentru că o să miroase hai și nu vreau lucrul ăsta. Așa că patul de sus, pentru că nu am cum să, n-am de ce să folosesc, am toate hainele aici, pâine și ce mai am, tacâmuri și toate cele de o plasă făcute aici, așa suntem noi românii, plasticul de toate. Prosopul la uscat. Aici mai am un buzunarel, unde mai am șervețele, Biblia, e foarte importantă. Sincer, n-am mai citit de mult. Da, o să citesc. Un pachet de șervețele, aici sunt acte, am un caiet luat acum de curând. Aici mai am un buzunarel, unde am niște umerașe. O să vă povestesc care e faza cu umerașele. Acolo mai am două buzunarele. Da, acolo e din asta cu două de încărcare. Vesta mea, vesta, da, vesta. Așa, patul, care e un pic șifonat pentru că am făcut un duș și m-am îmbrăcat repede și am lăsat un pic, am șifonat. Așa. Aici iar am două buzunarele, care tot așa. Și da, asta e jegul cu care l-am luat. Adică, uitați. Da, acolo mai am un panou de control. Asta e jegul cu ce l-am luat. Foarte mare jeg a fost în el. Frigiderul nu merge, a fost reparat, nu merge în continuare. Mai am încă un dulap din ăsta de depozitare sau nu știu ce, ca o ladă, ca ceva. Asta e frigiderul, dar nu merge și se și stricat. Aici avem funcțiile, așa, câteva butoane. Clima e aici. Am un superglue că nu se știe când e nevoie. Chei pentru că la motorină se face cu cheia și la AdBlue. Aici mai am prize, mai am două din astea suporturi, mai am și acolo două suporturi, am o cârpă, dar și un pachet de șervețele și un săpun lichid. Da, cam așa se prezintă jegul ăla care v-am zis. Și o să vi-l arăt și pe din afară, că nici pe din afară nu arată prea bine, așa că sper să-l schimbe prea repede. Sper să-l schimbe cât de curând, pentru că nu mai e mașină de... Nu e mașină de a sta în ea, dar ce să facem, am tot curățat-o cum am putut. Am adus de acasă preșulețe din astea și aici, pentru că aici ea nu are preș, nu are un preș din ăla de gumă, adică ăla.
persoana care o lucra pe camionul ăsta nu a avut grijă de el, nu l-a întreținut deloc. Eu încerc să-l țin câtuși de cât, uite, m-am strâmb, eu încerc să-l țin câtuși de cât, în așa fel încât să pot să stau în el, dar nu e de a sta în el prea mult. Vorba multă, sărăcia omului, hai să plecăm. Și să vă prezint și mașina, și din afară. Am lăsat trepietul în ghiozdan pentru că nu vreau să se uite nimeni la mine urât. Plus că e și o mașină de România, de la Cluj, verde și cu un cangur, dacă știți de cine zic, ca să nu dau numele la firmă. Iar eu lucrez pe frig, pentru că în firma asta doar frig avem. Asta e remorca, da, 16 metri și jumătate, frumos. Așa, cabina. Iar daunele făcute de vechiul șofer. Și oglinda ciuruită. Arată așa, dacă nu te uita în partea aia la aripa aia, ar arăta estetic, să zicem. N-arăta rău. Dar nici bine nu e că arată. În situația în care e. Și în cazul ăsta, hai să mergem în oraș. O duc și pe la mașințele mici. Deci, asta e Matahala pe care o conduc. Și aici, dacă pot să vă arăt așa, da, scrie Heineken frumos, fabrică tot. Nu cred că am voie să arăt. Bine, n-am făcut nimic, că toți ăștia au poartă să ies pe aici. Da, a luat-o în spatele la camioane. Asta e Matahala mea. Aici cu culul. Scrie Eurolinia pentru că așa sunt scrise. Dar eu vreau să ajung în oraș. Iar de aici și până în oraș am aproximativ kilometri. Yep. Știți faza aia cu venit țăranul la oraș? Nu știți, vă zic eu. Am vrut să trec strada și am zis că nu e trecere de pietoni. Era trecere de pietoni acolo, dar în fine. Știu că se uită lumea la mine ciudat. La afară e cald. Șmecher, stai că mă calcă ăsta. Mai negru decât funingine aia pe tobă. Îmi cer scuze. Da, mergem în oraș. Nu e neapărat că vreau să-mi cumpăr ceva, dar e faptul că vreau să mă plimb. Că m-am plictisit. Da, mi-a dat vestea asta șeful că dar rămâi acolo unde ești, nu vii nici la garaj, pentru că e prea departe. La asta m-am gândit eu, pentru că am căutat să văd câți kilometri sunt de aici până la firmă. 140 ceva. Nu dea el ca eu să mă duc 140 de kilometri pe nimic. Bă, și eu vreau scooter pe motor. Și eu vreau. Și eu vreau. Cred că plec acasă să fac categoria de motor. Nu, încă nu. Mai încolo, mai la vară. Vedem, nu știu. Da, și vă iau cu mine pentru că am zis să filmez prin ce fac eu. Sau am vrut să zic prin ce peripeții trec eu, dar peripețiile mele sunt cumva în timpul săptămânii când conduc. Cam una... De aici, când am venit prima dată. Ce-i credeți? Mare indicator, mai mare decât capul meu. Uai, ce fac miroase ăsta? Bă, guys, ce e ăsta? Ce... pișcă. Asta e fain. Da. Am venit prima zi, săptămâna asta, prima dată aici la încărcare. Și
Și eu mă iau după GPS, că GPS-ul mă duce unde trebuie. Prin oraș m-am băgat. Și orașul e foarte, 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 foarte îngust. Extrem de îngust. Și eu mergeam câși cu mașina pentru că eram cu roțile din stânga pe o bordură care era între separatoare din asta de drum, între sensul de mers și într-o parte și în altă. Și eu pe el, efectiv. Și cu partea dreaptă încercam să nu frec deloc mașinile parcate, stâlpii și pomii. Și mă rugam la Dumnezeu să nu vină poliția. Dar a fost sigur. Dar a fost bine. Adică a fost... ții la alergat, să te dai cu ciocla. Ce fain ar fi. Dar nu am. Așa că mergem pe jos, într-o plimbare. Poate îmi iau și ceva. Da, nu. Apă nu, cam apă. Poate îmi iau un suc. Că apa am uitat să iau din mașină. Am uitat să-mi iau o sticlă de apă. Hai, 3 km facem sete. Și după aia îmi iau de acolo. Și așa, deci am intrat în oraș, dita mai semnul de interzis camioane. Era într-o parte unde te obliga să intri. Am intrat pe drumul ăla, m-am dus la dracu în praznic, Doamne iartă-mă. M-am învârtit, m-am sucit. N-am ajuns unde trebuie să mă întorc la un sens giratoriu. Și am zis, Doamne, nu mă pot scăpa din asta, de prin oraș. Și m-am rugat să nu fie niciun polițai sau să vină vreun echipaj în urma mea. Dar faza e că chiar dacă nu e polițai, te vede pe cameră și tot ai că te amendează. Dar, Doamne, te rog eu să nu se întâmple. Vă mai țin la curent când ajung acolo, că deja e greu, că e destul de greu ăsta. Adică nu e chiar greu, dar nici ușor nu e. Că am experiență cu dita mai ansamblul ăsta după mine. Hai că vă țin la curent când ajung. Bă, deci n-am cum să nu dau start la cadrul ăsta. Hai să ce fain e. Nu? Acolo e șoseaua. Și aici e pietonală pentru bicicliști și pietoni. Uitați ce fain e. Aici e grâu. Grâu. Și pomii ăștia așa care sunt înfloriți. Ce fain miros. Bă, până la oraș nu mai e mult. Da, am zis să dau un rec să vă arăt și o minunăție asta așa faină și e. Acolo așa pe munte e zăpadă. Zăpadă. A, uite, o decolat un avion. De aici, de la Bergamo. Da, pentru că sunt aproape de Bergamo. A decolat un avion alb. Nu cred că pot să fac eu zoom atât de mult încât să se vadă. Nu cred că se vede. Bine, dar arăt zăpada măcar, dacă tot e avionul nu se mai vede. Pentru că o luat altitudine rapid. E undeva așa după pomii ăștia. Da, deci e la fabrica de bere din apropiere de Bergamo. Nu e departe de aici, Bergamo. Pentru că eu am venit cumva de pe tangențiala de Bergamo, de-am intrat aici. Atunci nu e departe. Dar dacă sunteți din voi care sunteți șoferi și sunteți pe Italia, vă rog să mă lăsați și mie în secțiunea de comentarii câte o idee, câte ceva. Cum ați făcut voi să le rețineți și să fiți, nu știu, să reușiți să rețineți drumuri, să faci asta cu toate orele de muncă, cu chestia asta. Pentru mine e ceva de acum încep să, cum să zic, să le pun în ordine. Să mai rețin din chestii, să mai... Pentru că, bine, eu de când am venit nu am avut coleg însoțitor. Pe mine m-a plasat direct pe mașină. Du-te, pentru că avea nevoie de șofer. Și așa că pe mine cum a prins, cum m-a expediat, singură, fără să am ajutor
de la nimeni. Eu a trebuit să învăț singură să bag cu spatele la rampă. Ținând cont că eu am lucrat pe basculă și am mai avut trailer după mine, dar a cincea roată e extrem de greu dacă nu știi și nu... A bine, dacă lucrezi zilnic, o înveți. Da, eu la mine, cum era o dată pe lună să mut de aici colo, sau de 2 ori pe lună sau cât era, da seama că pentru mine era ceva complicat cu a cincea roată. Și bine, eu pe nit am mai matahala, da, să bag eu la ribaltă, la rampă. A fost extrem de complicat, dar am învățat încet, încet. Am avut un incident neplăcut cu o remorcă, că i-am stricat un pic la ușă. Să pun o poză să vedeți dauna. Mă calcă ăsta cu bicicleta. Uite, iar a decolat altul. Sau sper să-l prind că e Wiz. Fața ai tălpile, uite-l acolo. Că de pe tine te-a prins. Și am avut un incident nefericit, asta e poza. La clădire nu i-am făcut nimic, la baraca aia, dar la remorcă da, în schimb. Și se întâmplă, nu? În a treia mea zi, prima și a doua a fost ok, a treia, pam! M-a trimis într-un loc al dracu de greu. Și am făcut-o. I-am ierlit o ușă. Bine, dar eu am lucrat cu ea 2 săptămâni așa, adică nu l-a interesat. Am trebuit să merg mai departe, să-mi fac treaba. Deci chiar nu l-a interesat de faptul ăla că eu i-am stricat o ușă. Ce să mai facem? Aia, viața continuă să meargă. Ha? E bun ce am zis. Că nici n-am înțeles. Și am ajuns în oraș. N-am mai filmat nimic pentru că am vorbit cu maică mea la telefon. Și acum filmez cu camera din fața telefonului. Deci camera de pe față. Nu mai am microfon, nu mai am nimic, că le-am lăsat tot în ghiuza. Am zis că ies la o plimbare, îmi cumpăr niște suc, ceva pâine. Deși eu pâinea nu prea cumpăr de pe aici pentru că se întărește foarte repede. Că nu apuc să o mănânc toată. Dar frate, are ăștia... Am uitat cum e în Italia cu arhitectura și cu astea. Păi, mișto. Mișto. Știți? Deci fain. E chiar mișto. N-am mai filmat nimic, că am vorbit cu maică mea la telefon. I-am explicat și cum am reușit eu. Copilul ei e la deștept. Am intrat în oraș cu camionul. E... Adică trebuie să fii chiar nebun ca să faci anumite chestii. Și fiți atenți. Și știți că la italieni e chestia aia cu pus hainelor afară. Bine, ca la români. Da, prezenți. Ce mecherie. Și... Bă, frate, aici toată lumea se salută. Adică dacă... ce tamponare vedeam acum. Adică... Toată lumea cu toată lumea se salută. Pentru mine e prima dată care vin în orașul ăsta. Adică la propriu chiar vin să fac o cumpărătură. Și a doua oară nu, cu treabă. Dar e șmecheră zona. Nu fac reclamă. Dar mi-era sete pentru că am plecat fără apă. Așa cum am zis. Și știți atent ce fain e. Deci aici e zona în care am intrat eu. E chiar șmecher orașul ăsta. Dacă trec și eu pe partea asta altă, o să mă calce careva. Am cumpărat nimica toată și am lăsat o groază de bani. Am lăsat 17 euro și ceva. Și aici e viața scumpă, frate, nu numai în România. Lumea frumos la terasă, bătrânii la terasă. Șmecher.
Eu până ieri încercam să fiu, să arăt ceea ce pot să fac. Eu ajung la timp, încarc, descarc, tot, un program. Dar ieri am avut așa un miserupism de ăsta, sau cum să zice. Zic, știi ceva? Ia mai lasă-mă în pace, că eu ce, trebuie să aștept sâmbătă ca să fac și eu o cumpărătură, să-mi fac nu știu ce. Când am ajuns la ultimul hipercop, la descărcare, că ieri am avut încărcare, nu ieri, joi, încărcare Cop Italia, descărcare hipercop, centrele comerciale hipercop, din 4 orașe diferite. Da? Și la al 4-lea, frumos, mi-a lăsat camionul acolo unde am descărcat, l-am lăsat să-și facă pauza, tahograful frumos. Eu m-am dus în magazin, mi-am cumpărat un tricou, o pereche de pantaloni. Frumos! Ce mai tot atâta? Și după aia, ce să vedeți? Am prins traficul din oraș, de la San Giovanni, Sesto San Giovanni. Am prins aglomerația aia șmecheră, ora de vârf. Apoi am prins un accident care era pe 10 km, coada, pe A4. Și Milano-Bergamo. Da, aici unde trebuie să ajung, la fabrica de bere. L-am făcut într-o oră și un pic. Și am mai ajuns la încărcare. Ce să fac? Și eu trebuie să-mi cumpăr de mâncare, nu? Și să-mi iau o haină. Cam o chestie cu faptul că acum, de fapt nu, atunci în prima săptămână, cred că, stai că ne punem șniuțele jos, o lecuță, o leacă, și acum zicem noi ardelenii, o leacă, e cam greu ghiozanul ăsta. Așa, în prima săptămână, ce să credeți, mi-a dat toată cursa, am făcut-o, vineri îmi spune să știi că tu nu vii la garaj, o să rămâi afară, dar încarci, descarci, tot pe acolo așa prin zonă. De fapt, încărcarea era la ciocolată, la Magenta, la fabrica de ciocolată Lind, Lindor ăla, șmecheră, ciocolata. Și după aia descărcarea, nu mai știu unde am avut-o, dar a rămas acolo, la câțiva kilometri de fabrica de ciocolată, pentru că era tot așa un centru comercial de la Hipercop, șmecher, centru comercial. Eu haine nu mai aveam și am zis, am dat lovitura, îmi spăl hainele acolo. Ei bine, m-am dus cu 2 perechi de pantaloni lungi de training, perechi de pantaloni scurți de training, 4 tricouri, 2 perechi de pantaloni scurți, că am avut și pijamalele duse. Deci 2 perechi de pantaloni de training, 4 tricouri, cu tot cu tricou de pijama și 2 anorace. 37 de euro, de fapt 38 de euro a fost, că a fost 37, nu știu cât, 38 de euro a fost. Am regretat banii aia, că i-am dat, dar, bă, măcar au fost hainele curate, au fost spălate bine, după aia n-am mai regretat, pentru că mirosea fain hainele, au fost spălate, curățate bine, dar au fost din aia, cum zice, curățătorie, din aia. E bună Fanta, păcat că nu e rece, pe căldura asta. Și uite așa, de-aia am umeracele acolo în cabină, pentru că de acolo erau. Și le păstrez pentru că atunci când sunt la firmă, îmi spăl hainele, mi le usuc pe umeraș. Tricourile pe umeraș, nu le pun pe... că mi-am luat și sfoară. Am zis că nu mai îmi dau eu hainele la curățătorie, pe unde apuc. Când ajung la garaj, le spăl pe toate. Furnică. Și uite așa, eu și cu peripețiile mele. Hai să plecăm mai departe, că mi-e un pic, să zic așa, foame. Și mă duc să-mi pregătesc și eu ceva să mănânc. Mi-am cumpărat acum 2 săptămâni, cred că,
ceapă din aia mică roșie. Am fasole, dar nu-i fasole din aia în sos, de care am vrut eu. M-am uitat și aici, dar n-am găsit fasole din aia. În sos tomat. Dar am la camion fasole din aia albă. Sper să fie bună așa. Da, nu. Super, găsim. Bă, parcă nu atrage chiar așa mult atenția. Acum așa numai cu telefonul, cum era cu trepiedul, cu microfon, cu toate. Atunci atrăgeam atenția mai mult decât acum. Eu trec strada pe interdit, trec pe unde am chef și pe unde văd că pot să trec pe acolo, trec. Dar vă dați seama voi, eu în sensurile astea ale lor giratorii mici din oraș, cum eram eu cu dita mai Matahala, nu vă dați voi seama. Că n-aveți cum să vă dați seama. Cum mi-o țâțit spatele până am reușit să ies. Mă gândeam să-mi cumpăr un GoPro și să fac așa mici shorturi de pe drum. Da, știi, să nu. Când ești